Prietenia e ca frăția. Dacă ai un prieten cum am eu, el nu te lasă și nu te vinde, cum l-a vândut Iuda pe Dumnezeu. Un prieten bun la nevoie se cunoaște, atunci poți să vezi dacă ține aproape. Dar cel mai bine e să-i faci un test, să vezi dacă e